colaboratori în Comisariatul General de Poliție din Cahun. Astăzi la Cahun se desfășoară o acțiune împotriva violenței, împotriva torturii, o acțiune în cadrul campaniei naționale dedicată Zilei Mondiale Antitortură. Noi vă îndemnăm să respectați legislația și în structurile comisariatelor, în penitenciare, să nu se mai repete acest fenomen al torturii, pentru că este antidemocratic, pentru că încalcă drepturile omului. Din păcate, evenimentele din 7-8 aprilie au demonstrat că anume în comisariatele de poliție au loc cele mai grave și cele mai abuzive încălcări ale drepturilor omului prin tortură. Noi vă îndemnăm să respectați legislația, iar atunci când este cazul să apelați la lege, nu la pumn, nu la tortură. Tortura ucide, tortura și violența naște violență.